Ești pregătit pentru meciul cu FC Voluntari? Are you ready for the game with Voluntari? Yes, we are training every day well. We are preparing ourselves for the game. And we hope to win. Ne pregătim foarte bine în fiecare zi la antrenamente și eu spun că suntem pregătiți și sperăm să câștigăm. Impresiile tale după primele meciuri în tricou universității? Your impressions about Craiova? You had your first games. Yes, the impressions are positive. We play well. It's a team that keep the ball, want to keep the ball. We play offensively. And for my first game, I'm very happy that we won against a very good opponent. Impresiile mele sunt foarte bune pe primele meciuri. Universitatea Craiova este o formație care încearcă să joace, să țină mingea, să aibă posesie, să joace ofensiv. Și eu cred că mai ales în primul meci am jucat foarte bine, am și câștigat. Tell us about fotbalul românesc, ce impresii ce acum? What do you think about the Romanian football? I think and I feel now during the games that it's a very good level. There are a lot of good teams, top teams like the top 5 always. So I think it's a very good level. Cred că fotbalul românesc, mai ales după ce am văzut acum că am și jucat, este la un nivel foarte bun, la un nivel ridicat. Mai ales primele 5 echipe pot spune că sunt formații foarte bune. Sunt primele 5 echipe sunt cele care se luptă pentru titlu sau teaching the first 5 teams that you said they will fight for the championship. Yes, when I see the table today, I can say that the top 5 all the teams from top 5 they have chance to win the title in the playoff. Așa cum văd acum în față campionatul, primele 5 echipe, da, pot să se bată la campionat pentru a câștiga titlul. Ce ar fi pentru el un titlu în Craiova? Championship with Craiova, what do you mean for you? You championship with Craiova, to win the championship, what do you mean? Yes, I hope we will work game by game hard and we go each game by game to win and we will see in the playoff, we will give everything and I have positivity in me that we can bring the title here in Craiova. Vom vedea ce se va întâmpla, vom lua meci de meci și mai ales în play-off. Nu pot să spun acum ce s-a întâmplat, dar eu sper și cred că putem câștiga campionatul. Dacă nu era războiul din Ucraina, probabil nu ai fi ajuns la universitatea. Între ghilimele, asta a fost șansa universității de a te avea aici. If it was not a war in Ukraine, maybe you're not coming here to Craiova. It was the chance for Universitatea Craiova. Yes, it was the opportunity because of the war to leave the country. If not, I don't know, who knows, because I had 1.5 year more contract there, so we never know if there is no war, if I continue there or I come here, or if Craiova want me. It was only the situation was like this, and I choose to come here. Așa a fost situația, a fost oportunitatea Universității Craiova. Nu știu ce s-ar fi întâmplat dacă nu era război în Ucraina. Mai aveam un an și jumătate contract. Nu pot să spun ce s-ar fi întâmplat și nu știu dacă Universitatea Craiova poate ar fi fost interesată de mine. Dar le-ai spus că nu vrei să mai continui acolo? Ai spus cu riscul de a nu mai juca timp de un an jumate, cât era contractul? Nu vrei să mai rămâi? You told the Ukrainians that you will not continue there when the war started? The Ukrainians started? Yeah, if you told them that you would not want to play anymore in Ukraine. Yes, this winter? Yeah. Yes, because of the war, I told them that I don't want to continue there because it was really dangerous. I was there 4 months during the war and it's a lot of stressful situations every day. So I tell the club that even before I have Craiova that I don't want to continue there. Da, le-am spus să cer din Ucraina că nu mai vreau să continui acolo, mai ales că era o situație periculoasă. Am spus în această iarnă, le-a spus acest lucru chiar și înainte de a veni oferta Universității Craiova. Dacă ar fi să jucați în Europa, cu ce echipă ți-ai dori și ce jucători ți-ai dori să întâlnești? If you will go to the European competition, what team do you want to fight against them? A team, I don't know. Against you want team? Yeah, what team? Yeah. Which team do you want in European competition? With Craiova? Yeah. Okay. I don't know. Yeah, if you have a favorite team. It depends. If we qualify to Champions League, I hope in group stage, I would like to have the hardest group, not who? Easiest. With who? Oh, Real Madrid. Maybe I don't know. From England, one team. Nu știu ce să spun. Acum dacă ne vom califica în grupele Champions League, ceea ce și îmi doresc, aș vrea cea mai grea grupă. Iar da, Real Madrid sau poate o echipă din Anglia.
I-a plăcut meciul cu Liverpool, cu Real? Did you saw the game with Liverpool Real? Yes, I saw the game. Did you It's the highest intensity, I think, and very beautiful game. O intensitate mare la acel joc și a fost un joc foarte plăcut. Spune că în lotul Craiovei sunt mulți care țin cu Real Madrid. There are a lot of Craiova players that likes Real Madrid. Yes, I know. It's not my favorite club. And from young, my favorite club was Chelsea. And unfortunately, maybe next year I will not see them in Champions League. Știu că sunt foarte mulți jucători ai științei cărora le place Real Madrid, dar eu țin de mic cu Chelsea și o vedea viitor. White and blue. White and blue. La Craiova, la Lions. Colici, a învățat limba română după 5 ani. Când crezi că vei vorbi în limba română? Colici, you learn Romanian language in 5 years. When you learn Romanian language? I don't know. I hope I will learn fast, because I learn faster all the languages in all country that I was until now. I need few months to start understand and start speak slowly. But globally I learn fast. So I hope to learn fast also Romanian. În general, eu învăț foarte repede limbile în țările în care am jucat. Sper și acum să învăț limba română cât mai repede să. Do you learn some words in Romanian? If you know some words. For now? Yes, I learn. Like to speak on the pitch, dreapta, stânga, spatare. Am învățat câteva cuvinte, da. Singur. Bucătăria românească, a cunoscut-o? Did you eat something in Romania that you like? Îți plac micii. Yeah, maybe in Romanian traditional food. I like, here it's almost like in Macedonia. So I really used to this living, this style of living, the food, everything. So for me it's like I'm at home. I don't feel some difference between the countries. Nu văd o mare diferență între România și Macedonia, mă simt ca acasă, e la fel nivelul de trai, la fel ca Macedonia și pot spun că mă simt ca acasă. Mulțumim!